Atât celor care sărbătoriți Paștele, cât și celor care sărbătoriți Duminica Tomii, vă spun, Hristos a înviat. Însă, dacă sunt persoane care nu cred încă în înviere, vreau să spun că într-o zi ca și astăzi a fost un ucenic de-al Domnului Iisus Hristos numit Toma, care și el a avut îndoieli. Și el a vrut ca să găsească dovezi, a vrut să vadă semnele cuielor în mâinile Domnului Iisus Hristos, a vrut să pună degetul lui în semnul cuielor. Și Domnul Iisus Hristos îi dă la o parte îndoielile și Toma ajunge să creadă. Vreau să spun că și dacă nu crezi în înviere, ar trebui să-ți dorești să crezi. Și te întrebi, de ce? Pentru că fiecare dintre noi ne dorim o lume mai bună. O lume în care să nu există suferință, o lume care să fie dreaptă și doar creștinismul prezintă o asemenea lume. Și te vei întreba, sunt dovezi ca să crezi în înviere? Aș vrea ca împreună să ne uităm într-un pasaj din Scriptură, din 1 Corinteni, capitolul 15, și în acest pasaj Pavel tratează această problemă a învierii. În biserica din Corint erau unii oameni care nu mai credeau în înviere și Pavel aduce 3 dovezi în favoarea învierii. Și aș vrea ca împreună să ne uităm la aceste 3 dovezi. Prima dovadă pe care Pavel o aduce este legată de împlinirea profețiilor care au fost făcute în Vechiul Testament. Învierea Domnului Iisus Hristos, moartea Domnului Iisus Hristos nu a fost ceva nou și aceste lucruri au fost profețite cu sute de ani înainte în Scriptură, în Vechiul Testament și Pavel spune în felul următor: v-am învățat înainte de toate, așa cum am primit și eu, că Hristos a murit pentru păcatele noastre după Scripturi, a fost îngropat și a înviat a 3-a zi după Scripturi. Toate lucrurile acestea care s-au întâmplat cu Domnul Iisus Hristos au fost conform Scripturilor, conform cu ceea ce a fost profețit în Sfânta Scriptură. Și vei întreba, care sunt acele Scripturi, acele profeții care vorbesc despre Domnul Iisus Hristos? Ar vrea să vă dau în continuare 4 profeții care le găsim în Scriptură despre ce s-a întâmplat cu Domnul Iisus Hristos. Prima dintre ele o găsim în Psalmul 22 cu versetul 16 și vorbește despre modul în care Domnul Iisus Hristos va fi crucificat, despre modul în care Domnul Iisus Hristos a fost omorât, și anume: o ceată de nelegiuiți dau târcoale împrejurul meu, mi-au străpuns mâinile și picioarele. Această profeție a fost făcută cu aproape 1000 de ani înainte și spune despre faptul că Iisus Hristos va muri prin crucificare. Mi-au străpuns mâinile și picioarele. La evrei era obiceiul ca aceia care erau vrednici de moarte să fie omorâți cu pietre. Când Domnul Iisus Hristos a fost judecat de Pilat, el a spus următoarele: nu găsesc nicio vină în omul acesta, luați-l voi, le spune evreilor, și judecați-l după legea voastră. Ei spun că după legea lor trebuia să moară și conform acestor lucruri, Iisus Hristos trebuia să fie omorât cu pietre. Însă, cu toate acestea, Domnul Iisus Hristos este omorât prin crucificare și se împlinește cu el această profeție care a fost făcută cu 1000 de ani înainte. Însă, pe lângă aceasta, este o altă profeție care vorbește despre ce se va întâmpla cu hainele Domnului Iisus Hristos. Tot în Psalmul 22 cu versetul 18. Își împart hainele mele între ei și trag la sorți pentru cămașa mea. După ce Domnul Iisus Hristos a fost dezbrăcat de hainele lui și a fost atârnat pe o cruce, soldații se gândeau cum să-și împartă hainele între ei. Și haina Domnului Iisus Hristos era făcută dintr-o singură bucată și ei au început să arunce zarurile să vadă cine s-o ia. Lucrul acesta
a fost spus despre Domnul Iisus Hristos în Psalmul 22 cu versetul 18. Dar nu au fost profeții doar despre răstignirea lui Hristos, și au fost profeții făcute și cu privire la felul și locul în care Domnul Iisus Hristos va fi îngropat. În Isaia, capitolul 53, cu versetul 9, ni se spune următoarele: groapa lui a fost pusă între cei răi și mormântul lui la un loc cu cel bogat, măcar că nu se vârșise nicio nelegiuire și nu se găsise niciun vicleșug în gura lui. Mormântul lui va fi pus la un loc cu cel bogat. Și Evangheliile ne spun că a fost un om bogat, pe nume Iosif din Arimatea. Omul acesta a mers la Pilat să-i ceară să-i dea voie să dea trupul lui Hristos jos de pe cruce și să-l înmormânteze. Și l-a pus în mormântul care și l-a săpat el în piatră. Și astfel, profeția care a făcut-o Isaia cu aproximativ 700 de ani înainte se împlinește cu privire la felul în care Domnul Iisus Hristos este îngropat. Nimeni nu poate să facă profeții despre îngroparea Lui, despre moartea Lui, despre nașterea Lui, însă observăm în Scriptură profeții care sunt împlinite cu exactitate în viața, în moartea și în învierea Domnului Iisus Hristos. Și o să vă citesc încă o profeție care vorbește și despre învierea Domnului Iisus. Psalmul 16 cu versetul 10. Căci nu vei lăsa sufletul meu în locuința morților și nu vei îngădui ca prea iubitul tău să vadă putrezirea. Asupra acestei profeții o să revin puțin mai târziu. Ceea ce voiam să spun este că profețiile care au fost făcute despre Domnul Iisus Hristos și s-au împlinit sunt o dovadă a faptului că El a înviat. Și vei spune în această zi, dar sunt și alți oameni care au făcut profeții. Cum tratăm aceste profeții? Almanahul The People, în 1976, a studiat previziunile rostite de 25 de clar văzători de frunte. Rezultatele: din totalul de 72 de previziuni, 66, adică 92%, au fost complet greșite. O rată de împlinire de 8% poate fi ușor de explicat prin șansă sau cunoaștere generală a lucrurilor. Însă, despre Biblie și despre profețiile care au fost făcute în această carte, Cuvântul lui Dumnezeu, și noi observăm că s-au împlinit cu exactitate. Totuși vei spune, nu cred în Biblie. Vreau să te întreb, ai studiat, ai cercetat această carte? Ca să fim onești din punct de vedere intelectual, nu putem să spunem că nu credem ceea ce nu am studiat. Te invit să iei această carte și să o studiezi înainte de a respinge argumentele despre înviere, înainte de a respinge și a spune că nu este adevărată. Ar trebui mai întâi să luăm și să studiem această carte. Dragul meu, Pavel spune în această epistolă, în acest capitol, că dacă Domnul Iisus Hristos nu a înviat, noi suntem niște mincinoși. Credința auditorului, credința destinatarilor este zadarnică și cei care au murit sunt încă în păcatele lor și fără nicio speranță. Însă, dacă Iisus Hristos a murit și a înviat, implicațiile sunt imense. Ar vrea ca în continuare, pe lângă argumentul profețiilor împlinite, să prezint un al doilea argument pe care îl observ în acest text, și anume, argument care are de a face cu martorii oculari, cu cei care l-au văzut pe Domnul Iisus Hristos. De la versetul 5 ne este prezentat acest argument de Pavel. Și s-a arătat lui Chifa, apoi celor 12, după aceea s-a arătat la peste 500 de frați deodată, dintre care cei mai mulți sunt încă în viață,
iar unii au adormit. În urmă s-a arătat lui Iacov, apoi tuturor apostolilor. După ei toți, ca unei stârpituri, mi s-a arătat și mie. Pavel vorbește despre mai mulți oameni care l-au întâlnit, care l-au văzut pe Domnul Iisus Hristos înviat. Vreau să vă spun că un judecător condamnă pe un om care a făcut lucruri vrednice de condamnare la 10 ani de închisoare sau la 20 sau pentru o viață pe mărturia a 2 sau 3 martori. În această zi, tu ești judecătorul. Și sunt peste 500 de oameni care mărturisesc despre ce au văzut cu privire la învierea Domnului Iisus Hristos. Și în momentul în care Pavel a scris această carte, această scrisoare, era un moment în care oamenii, auditoriu, destinatarii puteau să verifice ceea ce a scris Pavel, pentru că această scrisoare era un document oficial și ni se spune că cei mai mulți dintre cei care l-au întâlnit pe Domnul Iisus Hristos erau în viață. Aș vrea să-i luăm pe rând pe acești martori și să observăm ce spun ei despre învierea lui Hristos. Primul care este prezentat aici este Sfântul Apostol Petru. Petru a fost ucenicul Domnului Iisus. În noaptea în care Iisus Hristos a fost prins, el s-a lepădat de Domnul Iisus Hristos. Apoi, în dimineața învierii, a mers la mormânt, a văzut că mormântul este gol, după care Domnul Iisus Hristos îi se arată lui Petru și Petru ajunge să-L cunoască pe Hristos ca cel înviat. După câteva săptămâni, el stă chiar în orașul în care Domnul Iisus Hristos a fost condamnat la moarte și în fața a mii de oameni declară următoarele despre Domnul Iisus Hristos și despre învierea Lui. Fapte, capitolul 2, de la versetul 23. Voi l-ați răstignit și l-ați omorât prin mâna celor fără de lege, dar Dumnezeu l-a înviat, dezlegându-i legăturile morții, pentru că nu era cu putință să fie ținut de ea. Căci David zice despre el, și aici este profeția pe care David o face, căci nu vei lăsa sufletul în locuința morților și nu vei îngădui ca sfântul tău să vadă putrezirea. Și de la versetul 29, Petru spune, că despre patriarhul David să-mi fie îngăduit, fraților, să vă spun fără sfială că a murit și a fost îngropat și mormântul lui este în mijlocul nostru până în ziua de azi. Fiindcă David era proroc și a știut că Dumnezeu îi făgăduise cu jurământ că va ridica pe unul din urmașii săi pe scaunul lui de domnie, despre învierea lui Hristos a prorocit și a vorbit el când a zis că sufletul lui nu va fi lăsat în locuința morților și trupul lui nu va vedea putrezirea. Dumnezeu a înviat pe acest Iisus și noi toți suntem martori ai Lui, declară apostolul Petru în fața a mii de oameni. Un alt martor sau alți martori care l-au văzut pe Domnul Iisus Hristos sunt cei 12 ucenici. Cei 12 era un nume pentru grupul Domnului Iisus Hristos. După ce Domnul Iisus Hristos a înviat, spune că cei 12 erau cu ușile încuiate. În Luca, în capitolul 24, de la versetul 39. Și Domnul Iisus Hristos li se arată și le spune, uitați-vă la mâinile și picioarele mele, eu sunt. Pipăiți-mă și vedeți, un duh n-are nici carne, nici oase cum vedeți că am eu. Fiindcă ei de bucurie încă nu credeau și se mirau, el a zis, aveți ceva de mâncare? I-au dat o bucată de pește fript și un fagur de miere. El a luat și a mâncat înaintea lor. Domnul Iisus Hristos li s-a arătat ucenicilor, le-a spus să se uite la el, dar nu numai atât. I-a întrebat, aveți ceva de mâncare? Nu, pentru că Domnul Iisus Hristos îi era foame și ca să le arate, să le demonstreze că El este. Apoi, Pavel aici aduce încă o categorie de martori. Spune, după aceea s-a arătat la peste 500 de frați deodată, dintre cei care cei mai mulți sunt încă în viață,
iar unii au adormit. Și așa cum v-am spus adineauri, cei care erau încă în viață puteau fi verificați, puteau fi întrebați despre acest eveniment. Sunt unii oameni care obiectează și spun că acești oameni au avut halucinații. Cei care studiază fenomenul acesta al halucinațiilor știu că nu pot mai mulți oameni dintr-o dată să aibă halucinații. Au fost peste 500 la care Iisus Hristos li s-a arătat deodată și care au fost martori ai învierii lui Hristos. Apoi ne este prezentat Iacov. Dintre toți, pentru mine cel mai convingător este Iacov și probabil și pentru dumneavoastră. Și vă întrebați de ce. Pentru că Iacov a fost fratele Domnului Iisus Hristos, a crescut împreună cu Domnul Iisus Hristos, au mâncat împreună, s-au jucat și atunci când Domnul Iisus Hristos ajunge la vârsta de 30 de ani, afirmă că este Fiul lui Dumnezeu. Atât Iacov cât și ceilalți frați, cât și părinții au crezut despre Iisus Hristos că a luat-o razna și au mers să îl ia acasă pentru un rabin. Era un lucru josnic ca familia să nu-l recunoască, să nu creadă în el. Cuvântul ni se spune că Iacov nu a crezut în Domnul Iisus. Însă după ce Domnul Iisus Hristos a înviat din morți, i s-a arătat și lui Iacov. Și Iacov este acela care crede în Domnul Iisus Hristos și devine pastor al bisericii din Ierusalim. Pentru mine, mărturia lui Iacov este foarte puternică, pentru că poți să-i înșeli pe prieteni, pe colegi și pe alții, dar pe cei din familia ta este greu să-i înșeli. Iacov, cel care a crescut împreună cu Domnul Iisus Hristos, declară că l-a văzut înviat. Și apoi spune că s-a arătat tuturor apostolilor. Domnul Iisus Hristos, pe lângă cei 12, Iisus Hristos li s-a arătat la toți apostolii și în final Pavel afirmă și spune: după ei toți, mi s-a arătat și mie ca unei stârpituri sau ca unui om care s-a născut, ca unui copil care s-a născut înainte de vreme. Și Pavel în 1 Corinteni de 2 ori declară că l-a întâlnit pe Domnul Iisus Hristos cel înviat. Dacă un judecător are înaintea lui mai mulți oameni care afirmă că au văzut pe cineva că a făcut anumite lucruri vrednice de moarte și judecătorul este indiferent și nu ia nicio decizie, cum îl numiți dumneavoastră pe judecătorul acela? Vreau să-ți spun că ai înainte mulți, sute de martori. Ce vei face cu mărturia lor? Tu, în ziua de astăzi, ești judecătorul și va trebui să iei o decizie cu privire la credința ta în învierea Domnului Iisus Hristos. Și o altă categorie, un alt argument în privința învierii, îl găsim de la versetul 9, și anume: căci eu sunt cel mai neînsemnat dintre apostoli, nu sunt vrednic să port numele de apostoli, fiindcă am prigonit biserica lui Dumnezeu. Prin harul lui Dumnezeu sunt ce sunt și harul lui față de mine n-a fost zadarnic, ba încă am lucrat mai mult decât toți, totuși nu eu, și harul lui Dumnezeu care a lucrat în mine. Pavel spune că a fost un prigonitor, însă Iisus Hristos i-a schimbat viața și Pavel a devenit un apostol și a fost gata să moară pentru Domnul Iisus Hristos. Probabil printre prietenii, printre cunoscuții tăi, știu oameni care au trăit o viață în păcat, au făcut multe lucruri rele și nimeni nu putea să-i schimbe. Și oamenii aceștia, în timp ce au studiat Scriptura, în timp ce l-au căutat pe Dumnezeu, l-au descoperit și Hristos le-a schimbat viața. Și acești oameni poate sunt o dovadă, o mărturie și pentru tine. Vreau să te întreb, ce vei face cu Domnul Iisus Hristos în această zi? Vei alege să cauți în continuare adevărul
sau vei alege să fii indiferent față de ceea ce s-a întâmplat? Domnul Iisus Hristos în Biblie ne spune că dacă este cineva care îl caută cu toată inima, îl găsește. Te sfătuiesc în această zi să-L cauți pe Domnul Iisus Hristos cu toată inima și El este acela care se lasă găsit. Și aș vrea să-ți mai spun că implicațiile acestei învieri ale Domnului Iisus Hristos sunt imense, sunt uriașe. Și aș vrea să vă dau doar 2 implicații ale învierii Domnului Iisus Hristos. Cei care cred în învierea Domnului Iisus Hristos au speranță în fața morții. Și în continuare, Pavel, în capitolul 15, vorbește despre speranța care o au în fața morții aceia care cred în Domnul Iisus Hristos. Cineva spunea că viața împreună cu Iisus este o speranță fără de sfârșit, însă viața fără Hristos este un sfârșit fără speranță. Mai devreme sau mai târziu, toți va trebui să plecăm din lumea aceasta. Dar doar viața împreună cu Hristos ne oferă această speranță în fața morții. O a doua implicație care o are învierea Domnului Iisus Hristos este nașterea unei noi creații. Și anume, Domnul Iisus Hristos, după ce a înviat, a spus că și-a început împărăția, a început să schimbe viețile oamenilor și a promis că într-o zi se va întoarce și va fi un cer nou și un pământ nou în care va domni neprienirea. Cu toții așteptăm această lume care să fie fără lacrimi, fără suferință, o lume dreaptă. Și mă rog ca fiecare dintre noi să putem să avem parte de o asemenea lume. Mă rog ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și cu toții să ajungem să credem în Hristos și să îl urmăm pe Domnul Iisus Hristos și astfel să avem o viață fericită și pe pământul acesta și pentru eternitate împreună cu Domnul Iisus. Amin.